E greu să fii matur când te-ai umplut de tot pe piele. Colaborări cu toți artiștii de manele. De o vreme spuneai că tu nu ești comercial. Ce ai, băi, nene? Mereu dai foc la alții, dar spui că nu vrei probleme. Te crezi adolescent la 40, cred că e o glumă. Nu-i de mirare că te-a luat și abi iarăși la pulă. Stai liniștit că n-ai fost și nu ești nici cum vreo spumă. I-ai dezamăgit până și pe ai tăi cu ani în urmă. Să vezi acum proiectul Zani, că nu prea vin banii. Că n-are zvârd, n-are nici haz, muriți ca șobolanii. Ești terminat de când a plecat Lino cu golanii. Dar partea proastă e că și-au dat seama de tine toți fanii. Săreai în sus de bucurie când s-a retras Dani. Tu n-ai să fii acolo sus nici dacă strec toți anii. Ați putea să vă numiți Tantălău și Gogomani. Și tu și toți pârniții ăi ai tăi gen veteranii. Hai să o luăm și în altfel acum, da? Ia. M-ați raportat la Canal D că instigam la ură, ați luat-o în gură. Spera să se autosesizeze vreo structură. E bună vrăjeala multă atunci când nu ai cenzură. Rămâi aceeași pizdă proastă în goana după pulă. Academia de vlogging, cea mai finuță cardeală. Înscrie-te și tu să înveți să miți frumos ca pe afară. Are talent băiatul ăla că a trolat o țară. Lăsați un like și un coment să ajungă în trending iară. Mă tot gândesc acum că am început să cresc. De ce de la un tip tot mai mulți vloggeri se unesc? E pentru faimă sau cred că tot nu am înțeles că pentru bani accepți numai căcaturi, chiar și în exces. Aș vrea să pot să o las așa că tot primesc amenințări. De câte ori mai deranjez vreun fraier prin postări. Prea mulți oameni frustrați ce suferă de tulburări. Luați-mă în gură cum a luat și Dorian de atâtea ori. Băi, lasă și tu un like și un share. Hai că intrăm pe oameni. Nu mai lătrați că nu suntem cu toți de același nivel de teatru când ați dat știrea că a dispărut Cornel. Hai bă, ce pula mea, chiar și la de-astea ați recurs. Acum voi nu știați că o să se prindă lumea pe parcurs. Ești turs, experimente ciudate vuiesc pe internet. Câțiva oameni băgați într-o cameră de cămin infect. Că sincer ca închisoare nu are niciun aspect. Mai ales că totul e regizat să pară în direct. Uite că am trecut testul, poate să facă spume restul. Vă dau normal așa cum i-a dat-o conacul stresul. Tu te agis, te tragi de păr, mă, hai să sar prin geamuri. Mulțimea te scuipă când ajungi pe la festivaluri. Să vă bag muie. Nu e despre mine sau despre voi. Nu e despre nimeni, e despre toată lumea. Cine s-a simțit, s-a simțit și accept să fiu criticat. Puteți să faceți o reclamație la coșul de gunoi pe o treabă serioasă. Nu e o problemă că bag muie. Să vă bag muie.